Copaci Alexandru, sunt de la școala numărul 117, din clasa a 6-a B, iar ca profesor coordonator o am pe doamna dirigintă Paulina Năstase. Astăzi voi prezenta o poezie scrisă de mine. Dragostea e muza mea. Zi de zi, când mintea mea e clară, când am inspirație, nici pentru o zicală, există un lucru ce vine și zboară, care îmi face viața mult mai ușoară. Zeița poeziei, veșnică dorință, ori învățătură sau făgăduință, pentru care scriu eu poezii, ea mă inspiră și tu asta știi. Dragostea e orientare când mă rătăcesc pe mare, dragostea e muza mea, scriu zi de zi despre ea. Poezia glas nu ar mai avea dacă nu s-ar transmite dragoste prin ea. Dacă iubirea nu ar învinge mereu, să compui poezie ar fi foarte greu. Dacă nu ar exista dragoste adevărată, inima ar fi foarte întristată. Dacă iubirea nu ar mai fi de suflet fericit, nici nu s-ar mai ști. Datorită dragostei am inspirație, doar fericirea îmi dă satisfacție. Numai cele două mi alină sufletul, asta este viața, știi și tu. Dragostea e muza iubirii, este clipa fericirii, este tot ce mi-am dorit, prin ea bine le-am simțit. Nici într-o eternitate poezia mea nu poate suflete să înveselească fără iubire împărătească. Dragostea e muza mea care îmi dă inspirația. Bravo!